uite, ți-am făcut dosar penal de prospoziție la locală. Habar n-ai pe ce planetă trăiești, mă. Că ăla Nicu se duce fără mine și belește pula. Că nu poate singur. De-aia ți-am să-l sun. Dacă nu vrei. Am văzut pe ăștia și le-am dat programul de guvernare locală, așa îi zic eu. Da, pe ăștia. Și era cu Smart City, cu nu știu ce ploiește. Și începuseră ăștia cu Skoda, cu Volkswagen, nu știu. Aoleu, frate, bă, ce pâine, era gândul meu să intru în politică, să fac, să drec, să nu știu ce. Stai, o leacă, frate, că mai sunt așa. Atunci mă duc la Săraru, peste el ăsta, e președintele nostru. Îl dai pe ăsta care vă vorbește acum afară și faci cu mine, mă, mai o zi, mă, cu mine, cu mine. La care... Săraru, ce am înnebunit? Mă dă afară, dă-mi parte el. Să-l aducă pe vecinul, nu știi, ăla care țipa, știi? Pe locul ăsta, pe ăsta, știi? Și... făcea o gălăgie după care au început ăștia, mă. Și, păi, dacă tot... că vrea el să fie prefect, știi, că țipă și urlă. Și au început ăștia, păi, noi, cadrele de ordine care suntem din celelalte zone limitrofe, am pregătit procesele verbale și când vei ajunge tu, vecinul de la cea, scara cealaltă, prefect, venim cu purcoiul peste tine. Ce? Trebuie să plătească sau să muncească în folosul comunității până să se atură toată viața. Sau să iasă de pușcării. Stai toată ziua? Nu stai. Pii